Alături de Rednic, Andone, Mateuț sau Gabor, Misha Klein aparține filierei hunedorene introduse de Mircea Lucescu în fotbalul românesc, la Corvinul, la Națională și ulterior la redutabilă echipa lui Dinamo de la finele anilor 80. A strâns 90 de selecții sub tricolor. A fost omul despre care cronicarul Ioan Chirilă spunea calificarea la Euro 84 ar fi fost probabil imposibilă fără Klein. A murit la propriu pentru fotbal la doar 33 de ani, pe vremea când evolua în Germania. A lăsat în urmă o fată, Dominic. Urmașa lui Klein are doar 22 de ani. Tehnicianul Remus Vlad a fost unul dintre oamenii care l-au cunoscut cel mai bine pe Misha Klein. I-a fost coechipier și antrenor la Corvinul. Profesorul Vlad îi face portretul fostului mare fotbalist. Era un model, era un șef de promoție, cum se spune. În orice antrenament și joc, până la epuizare lupta. Deci era un luptător care era un model pentru mulți fotbaliști astăzi. Distanța între poarta adversă și poarta proprie era pentru el un nimic, pentru că avea acea capacitate fizică extraordinară, se simțea de la o poștă că el este cel care va conduce. A și fost capitanul echipei în prezența noastră, a fost cel mai tânăr capitan de echipă din divizia. Dominic este mândră. Tatăl său nu a fost uitat la 19 ani de la dispariția sa. Despre Klein, fotbalistul, mi se povestește pretutindeni când mă prezint undeva. Remus Vlad face o comparație pentru cei care nu l-au văzut jucând pe Klein. Îl aseamănă cu mijlocașul lui Chelsea, Frank Lampard. În primul rând este vorba de Lampard. Lui se potrivea, cum de fapt s-a și întâmplat, stilul fotbalului anglo-saxon. Relația cu Mircea Lucescu l-a marcat pe Michael Klein. Putea fi și el un mare antrenor, crede Remus Vlad. Sunt aproape convins total că ar fi putut să devină un foarte bun antrenor. Cred că se aseamănă foarte mult ca și caracter. Și atunci și profesional au putut să facă o echipă excelentă. Pentru că se înțelegeau, erau foarte tacticoși, foarte serioși, nu erau deloc de lăsători, niciunul dintre ei. Mircea Sandu sau Ionuț Lupescu sunt doar o parte dintre personalitățile de care este legată Dominic. Există și oameni care nu l-au uitat pe marele Klein. De sărbători și de onomastici și cu diferite ocazii țin legătura și cu, de exemplu, cu familia Rednic sau cu familia Lupescu, cu familia Sandu. Ioan Andone a fost cel mai bun prieten al lui Klein. Cei doi erau de nedespărțit la Corvinul, Dinamo sau la Națională. E ca și un copil al meu până la urmă, că o știu de foarte mică și ea e o fată extraordinar de bună, o fată extraordinar de muncitoare, de voluntară, studiază și muncește în Cluj. Mă interesează viitorul ei, sincer. Nu știu cum pare Andone la televizor, că eu îl văd peste tot la fel. Andone e un suflet cum nu știu cum încape în el atâta suflet. Este un om cu o compasiune care te cutremură. Cred că asta e cea mai mare calitate a lui Ando. Care ar fi cea mai frumoasă amintire care ai legată de relația ta cu Ioan Andone? Când eram în Cluj și luam masa. Și mergeam și povesteam tot felul de lucruri. Mă simțeam bine, mă simțeam ocrotită. Amintirile lui Dominic legate de tatăl său sunt extrem de vagi. Era doar un copil când tragedia a avut loc. Am impresia că am un deja vu când mai văd câte o filmare sau niște poze cu el. Dar în rest, eram prea mică. Remus Vlad l-a văzut pe Klein crescând sub ochii săi la juniorii Corvinului. Când se gândește la Klein, omul își amintește de atmosfera pe care acesta o crea de Crăciun. Mă trezeam peste noapte cu grupul de colindători, între care el era printre ei. Dacă aveam poarta încuiată, săreau gardul și îmi colindau afară, la intrare și, bineînțeles, trebuia să mă trezesc, să deschid, să-i primesc cum se cuvine. Mama îmi povestește tot timpul că el era de o perseverență uluitoare. Era devotat pe teren cum nu erau alți jucători. Era serios și când a spus lucrul ăsta dacă muncă nu e, nimic nu e, se referea la tinerii jucători. Nu mai încăpea altă pasiune pe lângă fotbal. Era atât de mare pasiunea pentru fotbal încât
nu mai avea loc pentru altceva. Dominic este student în Cluj, la relații internaționale, secția germană, o limbă pe care a moștenit-o de la tatăl ei. Misha Klein era pe jumătate sas, originar de lângă Sibiu. Omul care a fost ca o furnică neobosită în toate cele 90 de meciuri pe care le-a jucat pentru România, are o urmașă. Dominic i-a moștenit calitățile și visează să păstreze aura atât de curată a numelui Klein, sufletistul care a devorat terenul de fotbal până la epuizare.